și am bornat când ne-am măsurat atunci, de ne-a repartizat astea 2 hectare, care le-am în proces verbal. Am bornat aici, aici, acolo, la deal, adică am bornat cu comisia care a fost atunci. Așa. Și n-a vrut să respecte bornele astea. A spus că pe ei nu interesează, ei trebuie să-și facă meseria. A făcut drum, a scos din rădășină, nu se mai cunoaște că a fost copaș, nu se mai cunoaște deloc că a fost copaș. I-a scos din rădășină, care s-a acoperit, care... În 2011 a mai fost marcat odată și i-am dat în judecată, au demarcat-o. Dacă au demarcat-o atunci, acum a marcat din nou. Și acum a marcat mai puțin, dar îi taie și pe cei care au fost marcați atunci, în 2011. Și a fost copaci, dar mai mărunți, așa, subțări de 20, de 15-20 în diametru. Aras cu buldozerul. Cât hapala, așa, care nu-și cunoaște nici o șată. I-a acoperit cu buldozerul, cu lama tafului. Toate cu alea. Șoată tăiată din pământ, ca să nu se cunoască. Mai trece odată cu caușul cu pistea, nu se mai cunoaște nici că a fost copac aici. Și asta nu-i marcată. Asta a tăiat tot din pământ să nu se cunoască. Și câte de astea, nu numai una. Da. Aici stia. A tăiat-o, dar a plecat-o cu pământ ca să nu se cunoască. Asta nu are nicio marcătură, e tăiată din pământ ca să nu se cunoască. Așa a acoperit-o cu frunza, a acoperit-o cu marcătură și ala. Fără marcătură. A avut marcă veche, i-a demarcat când i-am dat în judecată și acum l-a tăiat. Ce a fost marcat, l-a demarcat și acum l-a tăiat. Da, acum l-a tăiat. Acum nu mai are trecut în evidență. Marcătură veche din 2011. Acum asta nu mai este în evidență copașilor de acum. Așa. Acum nu trebuia să tai pe ăsta.
A avut marcături vechi, dar ei l-au tăiat. Asta nu e înregistrat la număr de inventariere. Nu se mai cunoască pe unde a fost șoate, să nu se mai cunoască că a fost copaci pe aici. Ce a fost hotar? Da, a fost copaci pe aici. Copaci. Da, a fost copaci pe aici și a fost copaci de acum zbieși și pe acolo. Așa a fost. Da, a dat cu buldozul, a dat cu lama de la TAF. Uite, asta e tot marcătură veche și l-a tăiat. Asta nu mai este înregistrat în inventarul de acum. Da, și mai mulți copaci sunt răniți, sunt distruși. A fost copaci de rând aici. O singurșoată acolo se cunoaște. În rest, a acoperit cu buldozerul, cu taful, cu...